Salutare lume și bine v-am găsit. Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Împreună cu domnul Florin. Când am făcut... că nu mi-a mers să filmez, că făcusem un episod foarte tare, dar... Mersi, Florin. Vezi că ai și celelalte uneltele. Le-am luat. Hai să mergem în alt tunel. În care? Bă, tu mi-ai făcut ceva? Am burcai. Că dacă ai but. Ce? Pe ce mă sunt cu fac. Pidi! Tong! Tong! Am fost în tunelul ăsta. Eu vreau să găsesc altul. Eu vreau să găsesc iron. Păi vreau altul de așa, Iron. Eu vreau diamond. Toți vrem, dar nu îl găsim. Ai mâncărică? Vezi că nu se face am... Nu e ce? Păi ai incestii, Pepe, de asta că... Pepe, luați de mine. Ne, vezi că ți-am pus mâncare. L-a prăjit? Nu, le-am aici. Prăjit că mă poate mâncarea. Dar mă prăjești. Hai, ia și ia, vezi că e caine acolo. Vezi că mă duc în vânătoare. Am mai găsit alea de Pepe. Nu avem nevoie de el. Nu știu dacă rămâne fără mâncare. Nu știu pe unde să mă duc. Am găsit și o zală de pepeni. Era să zic că am găsit și un dol. Și foarte multe de astea de pepeni. Nici chiar foarte, dar îți dă multe. Da, eu fac asta. Am găsit de foarte de ăștia. Păi am și mâncat. Și ultimele am găsit. Ca e luat. A? E luat de voi. A. Da, vrem mulți pepeni. Ia vezi de asta de Pepe. O să-mi dau temperaturii. De ce nu merge? Sunt prin pădure și nu știu cum să ajung acasă. M-am rătăcit. Ai terminat. Eu nu am rătăcit. Am găsit o casă. Și m-am întâlnit și cu cineva prietenos care vrea să-mi distrugă lucrurile. Hai, mori acolo, bă. Ești nu?
Ya ajuns acasă eu. Ah, tá aqui, aqui. Eu não sei. Scrie că trebuie să știi să dai. Uite. Slash. TP. Vezi că trebuie să pui prima dată numele tău și apoi al meu. Ca să meargă. Numai dacă îl pui pe al tău și apoi pe al meu, atunci vii tu la mine, nu eu la tine. Uite-mă. În spate. Bă, spune că am spus să... Și acum le-am spus pe amândoi. Eu am spus să-mi pui numele meu la pe altul. Nu să nu te Nu lasă, știu că fac. Nu le știu pe până să știu. Da, până să se reușit acest lucru. Da, arată-te pe unde e mai. Arată-te știți, hai să vedem mai. Asta am să fac rău. Lasă-mi! Mulțumesc. Nu mai vezi? Uite-te în sus. Eu sunt pe copac. Uite-l dacă vezi să nu bine. Sper că să nu. Facem pe pauză.
da. Nu știu. Am văzut un tunel. Da, n-am întors. Ce vrei, că te interesează? Nu mai ești la bun video. Bă, Bă, nu poate de asta. n-am nici vedere. Ia, nu trebuie. Și mă băgă în cu. Să vedem pentru un pat. Sunt două pentru amândouă. Hai, dă pe tine. Și vezi cum dai. Acum am grijă. Da, da. Dacă faci din nou, nici mai tromoi meu. Până te înveți. Hai, ne-ai spus? Nu. E nebun. E nebun. Stai, să în gură. Am lucrat cuvintele. Un episod filmat al lui și o să vedeți și pe canalul meu. Ne vedem data viitoare.